Francezul către Pablo De Lucas, șutează De Lucas! Gol! Petrolul, gol Pablo De Lucas! Debut cu gol pentru mijlocașul spaniol venit de la Fuenlabrada din Liga 3. Această așezare supraaglomerată a lui Galben a pus în mare pericol. Oh, este gol! Este golul lui Cicu Grozav și acțiune reușește starul Petrolului 2-0 pentru echipa lui Cosmin Contra. Nu s-a mai oprit decât în poartă Grozav. Asta înseamnă să nu fii concentrat la maximum. Loc de relaxat de la margine spre Actin. Bine ce înțeleagă aceste lovitură de cap. Grozav! De locuri Hamza și Dore, așa cum ne așteptam. Acum o acțiune superbă a lui Pablo De Lucas, spaniolul pasează pentru Hamza, din nou Pablo De Lucas, central la colțul lui. Se dovedește o pasă bună pentru Dore, sprintează și Hamza. Dore deocamdată l-are în fața sa pe Cașia, continuă Dore, are poziție de șut. Dore preferă o pasă scurtă pentru Grozav și Velhui se respinge. Dore Gema, acum Pablo De Lucas, Pablo De Lucas și nu Morar, ci Pablo De Lucas, centrarea spaniolului, respinge Ferhuizen, șutează Felipe Teixeira și apoi Morar trimite. Ban pătrunde care Ovidiu Hoban pentru Pablo De Lucas, De Lucas, mingea blocată, Grozav, Grozav și gol! Fostul golkeeper al Rapidului și al formațiilor portugheze, Marítimo Funchal, și îl vedem acum pe Bugema! Gol! Damian Bugema, execuție de clasă a francezului de origine algeriană, formidabil cum Bugema a știut să profite de această eroare făcută de unul dintre fundași și centratul lui Grozav. Acum Cicu Grozav, gol! Gol Grozav! Contra! Da, Grozav spunea că va veni momentul ca echipa sa să nu joace atât de bine, să nu-și creeze atâtea ocazii, însă să se califice. 2-1 la ultima. Urcarea lui Guilherme, apare brazilianul, centrala lui Guilherme, însă în blocajul lui Angel Rangel și gol! Gol fabulos marcat de Grozav! Grozav, acest gol reușit de șeptarul Petrolului. Sigur, el nu mai contează foarte mult, dar contează atât de mult aplauzele fanilor galezi. Revedem această execuție magnifică a lui Cicu Grozav. Ne-a adus aminte de execuția lui Pelé din Drumul spre victorie, faimosul film. Sigur, acum Petrolul cel mult este pe drumul spre revanșa de săptămâna viitoare de la Ploiești. Însă acest gol uluitor al lui Cicu Grozav ne-a mai trezit un pic la viață după dezamăgirea pe care am trăit-o în această seară.